Bine ați venit la Edalarea pentru Gemeni, ascendent, lună, soare în Gemeni. Această săptămână să vedem ce avem pentru voi. Wow! Aici avem diavolul și împăratul. Aici există o restricție, dar voi veți merge împotriva lor sau, mai bine zis, veți încerca să faceți posibilul pentru a ajunge acolo unde trebuie. Dar încă ceva, atunci când am de-a face cu diavolul și împăratul, am de-a face cu o fraudă financiară. Deci fiți foarte atenți la tranzacțiile pe care le faceți. Sau e un fel de a fi nevoit să împrumuți bani, dar banii aceștia care îi împrumuți nu sunt tocmai bineveniți. E felul de a sta cu minte în banca ta, să-i zicem. 3 de bute, regina de bute și puterea. Poți să treci peste acest punct. Poate e un punct în care nu ai destule finanțe sau ceva se întâmplă aici, dar poți să treci peste el. Pentru că ești ajutat de univers. Ai aici împărăteasa și asul de bute, iar eremitul, roata, este ceva care vine de la sine. Deci, eu te-aș sfătui să nu iei un împrumut, ci te-aș sfătui să ai răbdare și să încerci să descoperi ce este cu adevărat. În primul rând, voi ar trebui să aveți încredere, să aveți un sentiment de satisfacție în voi, pentru că se vor îmbunătăți toate lucrurile datorită vouă. În plus, aici vi se spune să luați sfaturile unor experți sau să încercați să schimbați ceva, chiar dacă sunteți pe un model vechi. Ce avem aici? Diavolul și împăratul. Regina de bute, 3 de cupe. Deci, încă o dată, aici cu siguranță este o fraudă sau un furt sau o înșelătorie. Mare atenție la o tranzacție financiară. 3 de cupe sunt finanțe, 7 de spade este ceva care voi nu o vedeți. Ce vrea să mai spun acest 7 de săbii? Cavalerul de cupe, 4 de săbii. Posibil pentru unii dintre voi să fie cauza unui, la ceva la care se cumpără online, poate fi chiar un copil care a cumpărat ceva, vă confruntați cu o neplăcere aici, dar cu siguranță va fi ok. Iar aici mai poate fi încă ceva, 4 de săbii și cavalerul de cupe, pot fi și niște cheltuieli pentru un copil care are probleme cu sănătatea. Dar atât pentru voi cât și pentru copii, voi, pentru cei mari, atunci când am în spate patrul acesta de spade, posibil să aveți o durere de spate. Să vedem încă o dată aici ce vrea să-mi spună diavolul cu 3-ul acesta de bute și 7 de săbii. Împărăteasa, vedeți? Este un câștig financiar rapid la care nu ar trebui să alergați. Va trebui să fii precaut. Împărăteasa o aveți de 2 ori. Câștigați banii aceștia, dar vedeți voi aici sunt niște acte internaționale sau ceva de genul unei călătorii. Deci aveți grijă dacă veți călători, unde puneți banii. Vedeți? E o călătorie în exterior. Ceva care ține de precauție. Steaua. Poate că cineva merge la studii și are nevoie de o sumă de bani. Este bine să vedeți despre ce este vorba, pentru a nu fi voi dezechilibrați financiar. Cineva vrea să-și echilibreze finanțele din ceva gata făcut. Voi trebuie să fiți foarte precauți
pentru că împărăteasa va aduce bani, deci vi se dă niște bani. Aici sunt niște bani care poate nu-i veți da înapoi. Adică universul vi dă să-i folosiți și e posibil acei bani să fie folosit pentru niște studii, o călătorie în exterior, pentru, aș spune, o specializare, dar fiți foarte atenți înainte de a semna sau de a lua acel ceva, pentru că împăratul poate fi guvernul, poate fi administrația, poate fi șeful tău, managerul, acțiunea este, dar mare atenție la acel 7 de spade. Ceva este acolo care nu-mi place. Aflați toate lucrurile acestea și le puneți la punct. Și atunci informațiile pe care le aveți nu le lăsați pur și simplu, nu-i nimic, nu mi s-a spus. Nu. Pentru că aici este un nou început pentru viitorul și a unui copil, dar poate chiar și al vostru. E un fel de a spune, caută un expert sau cineva care a trecut prin așa ceva pentru a-ți da mai multe informații și atunci totul va fi bine. Vei beneficia de acei bani. Dar o văd ca pe un împrumut, să-i zicem. Steaua. Aici este viitorul, exact ce a venit un pic mai înainte, și prințesa de iarnă. Vedeți, aveți aceeași carte, Steaua, și aici îți spune din start că se vor întâmpla multe schimbări frumoase în viața ta, vei trece prin niște schimbări, este acea putere care poți să muți munții, dar îți spune din start să te informezi mai mult înainte de a începe să faci o călătorie din care nu știi dacă într-adevăr vei ajunge la acel turn. Îți spune să fii clar, realistic și poate chiar uneori diplomația nu își are loc pentru că trebuie să vezi informația foarte bine pusă. Numai bine, la revedere!